Prea multe nu vreau să spun despre mine. Am terminat tehnica dentară. În 90 am lucrat ca și tehnician dentar, 2 ani după care am terminat facultatea de stomatologie, în 97, și ca și competență am făcut competență în implantologie la Timișoara, după care undeva în 2011-2012 am început să lucrez cu implanturi cu încărcare imediată, la început implanturi compresive, pentru că este un curs pentru începători. Implanturile compresive sunt cele mai accesibile și mai ușor de înțeles cum funcționează. Bineînțeles că am utilizat după aceea și implanturi corticobazale, am făcut un masterat pe tema aceasta, după care un curs de teachers și momentan de aproximativ 3 ani de zile lucrez doar cu implanturi cu încărcare imediată. Deci doar asta fac. Ca să încep cursul, ca toate cursurile legate de implantologie, implantologia se referă la inserarea unor implanturi în os, așa încât noul țesut despre care vom discuta mai mult este cel cu care lucrăm, respectiv osul, și implanturile ca și formă și mod de inserare. Pentru cei care știu, dar și pentru cei care nu știu încă, Brånemark este primul medic care a inserat în anii 50 un ocular metalic din titan la un iepure și a observat după un timp, încercând să îndepărteze acea bucățică de titan, că era osteointegrată. Mai târziu, la câțiva ani, doctorul Tramonte, medic din Italia, a inventat implantul din titan, implantul de titan care se folosește și în ziua de astăzi. La acel moment, implantul era monopies. Mai târziu au apărut și implanturi multifazice, tip 2, tip 1 însemnând implanturi monopies. Cam atât ar fi, sau o scurtă prezentare despre modul în care s-a descoperit sau au apărut implanturile. Ce ar trebui să aflăm despre os, sau ce ar trebui să știm despre os și despre osteointegrare. Brånemark a fost primul care a definit osteointegrarea și a definit-o, există mai multe definiții în momentul de față. Prima ar fi că există între os și implant, există o conectivitate structurală și funcțională. O a doua definiție ar fi că între os și implant, odată implantul osteointegrat, nu ar exista o mișcare relativă între implant și os. Într-un mod interesant, ar mai exista o definiție care nu se referă la osteointegrare, ci la procesul de extrateritorializare definită de profesorul Donat, și anume că implanturile introduse în os ar reduce activitatea metabolică în vecinătatea acestora și ar ajuta să stabilizeze osul pe termen lung în preajma lor. În practică, ce înseamnă osteointegrarea? Sau ce este osteointegrarea? Este un mecanism de ancorare a unor componente vitale reprezentate de os, de un component nevital reprezentat de implant, prin și încărcarea acestei componente nevitale cu forțe masticatorii. În cele 3 poze de mai jos puteți vedea fenomenul explicat de profesorul Donat, cel de extrateritorializare, și anume, în poza din mijloc se vede un granulom care, datorită activității metabolice intense, nu lasă timp osului să se reorganizeze în jurul acestuia și este extrem de expansiv. În stânga se poate vedea un chist care, datorită dezvoltării lente, lasă timp osului să se reorganizeze, reorganizare care are loc sub formă de corticalizare. Acest fenomen este asemănător cu cel care este produs la inserarea implantului compresiv în os
Și anume, în partea dreaptă se vede o corticalizare în jurul implantului. Bineînțeles că această corticalizare are loc instant și nu în timp ca și la chist. Prin compresie se produce de fapt o zdrobire a trabeculelor. Aici, fie vorba între noi, trebuie să existe acele trabecule, pentru că există diverse tipuri, categorii de os, o să le discutăm imediat, dar dacă există trabecule, prin zdrobire acestea se condensează și se obține un fel de corticalizare sau corticală în jurul implantului. Acea corticală sau pseudocorticală nu este predispusă procesul de remodelare la fel de intens ca restul osului din jur. Legea lui Wolff. O să discutăm despre 2-3 legi. Una dintre ele este legea lui Wolff. Este o lege extrem de importantă care se aplică la nivelul osului atât la oameni cât și la animale și care ar fi definiția mai exactă la oameni și animale, acțiunea unor forțe, atât externe cât și interne. Interne ne putem referi aici, de pildă, la un chist. Deci acțiunea acestor forțe asupra osului produce, la nivel, în primul rând, la nivel trabecular, modificări de arhitectură, dar aceste modificări se transmit mai departe și la nivel cortical. Urmate, această modificare trabeculară în organizare arhitecturală a osului este urmată de o modificare în mineralizarea osului pe anumite trasee de forță pe care le găsim în os în funcție de forțele care se exercită asupra acestuia. Așa, câteva implanturi din anii 60, la începuturi, Tramonte, Pasqualini, Muratori, majoritatea implanturilor, și aici acum am sărit de la os, de ceea ce reprezintă primul produs pe care îl studiem și în care inserăm implantul, la implanturi. Implanturile produse din titan, de diverse forme. Școala italiană și școala franceză au fost primele care au folosit în mod direct aceste implanturi și au scris, există mai multe cărți legate de modul de inserare și de modul de funcționare acestor implanturi de compresie. Dar nu trebuie să uităm, aceste implanturi la început nu erau tratate, adică suprafețele lor erau așa cum ieșeau de pe strung, în general lucioase sau cu o ușoară porozitate, dar nu erau tratate în mod special și nu erau sablate sau tratate acid. Cu toate acestea, el și-a făcut treaba și nu au existat probleme. Bineînțeles că în procesul de osteointegrare se dă foarte multă atenție în momentul de față și se discută despre suprafața implantului, cât ar fi aceasta de importantă. Acest aspect a fost adus pentru prima dată în discuție de Brånemark. Toată lumea știe că implanturile Brånemark, implanturile Nobel-Biocare, implanturile Straumann sunt implanturi sablate. Majoritatea implanturilor multifaze sunt implanturi sablate, gravate acid. Ceea ce nu știe multă lume este că Brånemark la începuturi a utilizat și implanturi lis. Ce aduc implanturile lis sau ce nu aduc mai degrabă, ele nu aduc perimplantită. Adică în momentul în care școala italiană, școala franceză au folosit implanturile nesablate, această boală perimplantită, la momentul respectiv nu exista, ea a apărut ulterior și a fost definită odată cu apariția suprafețelor sablate. Nu vreau să intru în discuție motivul pentru care să folosesc aceste suprafețe sablate sau dacă sunt importante sau cât sunt de importante sau nu. Un alt pionier în implantologie, aici deja ne apropiem sau trecem la un alt capitol, ar fi mai degrabă implantologie bazală, implanturile lamă ale lui Linkow, implanturi care erau inserate în creste atrofiate, automat o creastă de 3-4 mm, în care era introdus un astfel de implant. Implantul venea în contact cu cele două corticale, vestibulară linguală la mandibulă și vestibulară palatinală la maxilar.
Bineînțeles că intervenții chirurgicale sunt destul de laborioase, iar ceea ce o să vedeți astăzi este departe de așa ceva, adică nu o să vedeți intervenții laborioase cu chirurgie mare, ci exact opusul. Primele implanturi, acum o să mă refer câteva aspecte și referitoare la implanturile bazale și ce înseamnă acestea. Implantele bazale sunt implanturi care se inseră și se fixează în corticala bazilară sau în cele două corticale, vestibulară linguală, vestibulară palatinală, spre deosebire de implanturile de compresie sau implanturile multifazice, care se inseră în prima corticală și în zona de os trabecular. Acum, implanturile bazale, doctorul Șpan a fost printre primii care au inserat implanturi de acest gen. Bineînțeles, se face un lambou destul de mare, se trece cu o freză, dis de pe o parte pe cealaltă a osului, se bate implantul. Doctorul Julier a venit cu o inovație în sensul că freza a fost folosită, disc a fost folosită ca și implant. În anii 70 se folosea așa ceva. Mai târziu, profesorul Scorteci, care și astăzi lucrează cu implanturi corticobazale în Franța și care a publicat un studiu cu implantul de disc implant în anii 90, a arătat că aceste implanturi au o rată de succes de 90%, similare cu implanturile lamă ale profesorului Linkow, în comparație cu implanturile multifazice care în acei ani aveau o rată de succes de 50-60%. Ca să nu mai spunem faptul că implanturile multifazice cu dimensiuni mari în principiu nu pot fi utilizate dacă nu ai un os suficient calitativ și cantitativ. Un alt implant, nu o să stau prea mult să le descriu, pentru că nu mai sunt, sau oricum sunt mai puțin de actualitate. Ceea ce aș vrea să vă prezint sunt implanturile despre care voi vorbi și care eu le folosesc, implanturi atât corticobazale cât și de compresie. În 2005, profesorul Ide Ștefan a dezvoltat acest sistem de implanturi corticobazale tip șurub. Implanturile sunt lis, sunt nesablate, gâtul implantului, sau corpul implantului, de fapt, are un diametru de 2 mm, lungimea variază de la 10 la 38 de mm, au o parte de spire la capăt, cu un diametru începând de la 3,5 mm până la 9 mm, iar în poza din dreapta, ultimul implant de pe partea stângă este un implant tot lis, dar care se pune post-extracțional, dar este un implant compresiv, un implant TPG. Toate aceste implanturi sunt bandabile, adică pot fi îndoite în os. Singurul lucru care ar trebui să se întâmple cu aceste implanturi, odată ar trebui să fie inserate cele corticobazale în cea de-a doua corticală, a doua corticală însemnând cea de-a doua corticală a unui os. Prima este cea prin care se intră, cealaltă prin care se iese, sau blocată între cele două corticale. Dacă ne referim la implantul TPG, cel din dreapta, acesta poate să fie inserat post-extracțional și fixat și parțial în lamina cribrosa. Implantul trebuie să aibă stabilitate primară foarte bună, undeva să ai un 45-50 de newton minim, să nu fie osul extrem de atrofiat ca să este risc de fractură, în general se pot îndoi cu ușurință și paraleliza, pentru că ăsta este scopul final. Capetele protetice să fie paralele, să poată fi introdusă și lucrarea protetică cu ușurință. Implantul corticobazal tip BCS trece prin prima corticală, deci aici avem deasupra gingia, prima corticală și cea de-a doua corticală, cea de-a doua corticală care este reprezentată la mandibulă în zona interforaminală de tot osul, respectiv pentru că acolo există în mod normal o condensare de os, iar în zona laterală fie inserare la nivelul liniei milohioidene distal
fie spre vestibular, fie cea de-a doua corticală, încă o dată, dacă implantul are diametru mai mare, este reprezentat cea de-a doua corticală, corticala vestibulară și linguală. La maxilarul superior, cea de-a doua corticală este corticala nazală, corticala sinusală și o a treia corticală poate fi denumită cortical la nivelul platoului pterigoid. Dar multe nu vom discuta despre aceasta astăzi. Pentru că, dacă suntem începători, trebuie să începem cu niște implanturi simple, respectiv implanturi de compresie. Implanturile de compresie tip KOS sunt implanturi monopies, tip 1. Au o parte sablată, rugoasă, exact ca și implanturile clasice, atât doar că nu au șurup de legătură, deci sunt dintr-o singură piesă. Au un gât undeva la 2,3 mm lungime și un diametru de 2 mm, ceea ce înseamnă că dacă implantul este inserat cu un tort suficient, 45-50 de newton, implantul respectiv poate fi cu un pic de atenție îndoit 15-20 de grade. Așa. Întorcându-ne la os, unde inserăm aceste implanturi? Aceste implanturi le inserăm într-un os care poate avea diverse calități și dimensiuni în plan tridimensional, ca și densități. Avem descrierea lui Lecombe și Țarb, toată lumea sau ar trebui să le cunoască. Avem densități de 1, de 2, de 3, de 4. Ce există în plus, sau ce în momentul de față, există și descriere doctorului Paraschievici, respectiv os cu densitate de 5 și de 6. Ce înseamnă os cu densitate de 1? Înseamnă un os extrem de corticalizat. Ce înseamnă asta? Osul are o densitate extrem de mare, este din acest motiv și este și slab vascularizat. Aici sunt plusuri și minusuri. Dacă trece la un os de 2, deja avem o reprezentare trabeculară suficientă. Dacă trecem la un os de 3, această reprezentare trabeculară începe să scadă, trabeculele încep să devină subțiri, iar un astfel de os, ca să-l compresezi, ai nevoie de un implant cu un diametru mai mare. Dacă ajungem în sfera unui implant unui os cu o densitate de 4, deja un astfel de os nu mai poți compresa. Există foarte multă grăsime în el, multe vase de sânge, țesut compresibil mai puțin. Un astfel de os, ca să nu mai spun de cel de densitate de 5 și de 6, care de fapt este un os gol, dacă printre voi sunt medici care au folosit implanturi și chiar și multifazice, probabil că au experimentat momentul în care, trecând de prima corticală, au căzut în gol. Golul acela este reprezentat, de fapt, de o inexistență a trabeculelor în zona respectivă, datorită faptului că acel os nu este funcțional. Avem și o clasificare legată de forma tridimensională a osului. Post-extracțional avem un os bine reprezentat cu suficient os atât în vestibular cât și palatinal. Imediat, în primul an, avem o reducere a acestei creste alveolare, dar ea poate fi găsită la tineri cantitativ și chiar și calitativ ok. Dacă trece timpul și osul nu este supus funcției, conform lui Wolf, un os care nu este funcțional, nu este hrănit, ca atare, pierzându-și funcția, nu mai scade în dimensiuni, ajunge să fie un os fie lamelar, fie poate să dispară aproape în totalitate. Ceea ce rămâne și nu va dispărea este osul cortical secundar, care de fapt face parte din scheletul craniului. La mandibulă la fel avem diverse atrofii, începând imediat post-extracțional, la un an de zile și după care atrofii diverse în funcție, bineînțeles, inclusiv
Dacă pacientul a purtat, este purtător de proteză, automat purtarea unei proteze nu este un lucru pozitiv, pentru că chiar dacă osul este oarecum stresat funcțional, acel stres nu este corect. Adică stresul funcțional ar trebui să fie nu doar să existe la nivelul osului, ci să fie și ciclic. Un os stresat continuu va duce sau va avea ca și rezultat o pierdere cantitativă și calitativă acestuia. Și acum câteva noțiuni legate de ceea ce găsim în interiorul osului, și anume de unitatea funcțională a acestuia, care este osteonul, și de modul în care funcționează osul în general. Avem osteonul are o zonă principală din față, care este formată din osteoclaste. Acestea, în momentul în care avem o activare a osteonului, aceste osteoclaste încep să distrugă osul primar. Urmează o parte reversibilă cu osteoblastele care, din canalul haversian, pe măsură ce trece timpul, acestea devin celule mature și se transformă în osteocite. Se poate vedea în acest slide un osteon matur, care are un canal haversian mic ca și dimensiuni cu osteocite, și un osteon secundar, care este activ. Se poate vedea la acest osteon canalul haversian de dimensiuni mari, cu petile acestea dinăuntru care sunt osteoblastele și cu osteocitele care sunt îngropate în restul osteonului. Ce este osul? Este un material, sau din ce este format? Este un material, este foarte important să știm, ca și din punct de vedere fizic, este anizotropic, adică nu este identic peste tot. Nu ne putem aștepta în momentul în care intrăm cu freza în os să găsim aceeași calitate a osului în toată structura lui. El tinde să fie împărțit în două tipuri de zone, zone 1 și 0. Zonele 1 sunt zone preponderent aflate sub forțe fizice și sunt zonele în care se inseră musculatura. Ca exemplu ar fi linia albă, linia milohioideană la mandibulă, dar și anumite zone cum sunt la nivelul maxilarului, de pildă, cum sunt septurile intramaxilare. Iar zonele 0 sunt zone în care, odată pierduți dinții, sunt zone nefolosite și, ca urmare, acestea își pierd în timp calitatea și cantitatea, bineînțeles. Care sunt fenomenele la care este supus osul în decursul timpului? Sunt două fenomene principale și acestea sunt cel de remodelare și de modelare. Este o diferență majoră între cele două procese. Procesul de remodelare reprezintă procesul de schimbare a osului existent datorită modificării perfuziei la nivelul acestuia. Aceasta poate avea loc fie poate apărea sau poate fi stimulat fie printr-o extracție, fie printr-o incizie a periostului și decolarea periostului. Există și în mod natural o remodelare naturală a osului, care, bineînțeles, este diferită cu vârsta, scade până în jurul vârstei de 35-40 de ani, se menține la un nivel scăzut la acest nivel, crescând doar în momentele de intruziune la nivelul osului. Procesul de modelare, pe de altă parte, este un proces prin care are loc o apoziție de os și o modelare a osului și necesită niște stimuli funcționali externi în anumite poziții ale osului, în aceste zone, producându-se, de exemplu, la nivelul muscular exostoze, poate apărea torusul muscular,
exemple de remodelare osoasă. Avem aici un exemplu de remodelare alveolară, a zonei alveolare, post-extracțională. Se poate vedea în figura din stânga, post-extracțional inserat un implant bicortical lis, în cea de-a doua corticală sinusală. Se mai poate vedea un implant de compresie, care eu nu l-am prezentat pentru că este un pic mai ciudat, are și o porțiune corticală care se inseră în corticala bazilară. Noi o să discutăm în special despre un implant care nu are așa ceva, ci doar de compresie și implantul BCS bicortical. Toate aceste implanturi, se poate vedea aici, sunt sprintate într-o lucrare protetică. Procesul de sprintare este un proces extrem de important în buna funcționare a lucrării pe viitor și de vindecare a osului, așa cum se vede în acest exemplu. La o anumită perioadă de timp, zona în care a fost introdus implantul începe să vindece prin procesul de remodelare osoasă. Ce se întâmplă în momentul în care noi deschidem un periostul și decolăm periostul, dacă facem acest lucru? În acel moment, în special la nivelul oaselor lungi, respectiv în special la nivelul mandibulei, care ca și conformație și structură și funcționalitate seamănă cu un os lung, are loc așa numitul fenomen RAP, Regional Acceleratory Phenomenon. Acesta a fost descris de Atkinson tot în anii 70 și ceea ce se produce la nivelul mandibulei, pentru că vorbim acum de mandibulă, este un proces de remodelare a osului în întreaga lui structură. Bineînțeles că remodelarea începe la nivelul osului trabecular și urmează parțial cortical, iar această remodelare are loc până la un an de zile. Motivul acestei remodelări este faptul că osul își pierde sursa de nutriție care este dată de periost. Până la momentul în care acesta se vindecă după sutură, până în momentul în care se refac legăturile între periost și os, are un proces inflamator la nivelul osului, care duce la un proces de remodelare intensă în interiorul osului, care nu este deloc favorabil plasării implanturilor, pentru că ceea ce se întâmplă odată cu începerea procesului de remodelare este aceea de scădere a calității osului. Și avem aici un grafic al procesului de remodelare. În primele zile, până la 3-10 zile, ne referim la 3 zile dacă vorbim de momentul în care are loc activarea, deci în primele 3 zile, de fapt, în os nu se întâmplă absolut nimic. Începând cu ziua a 3-a, începe procesul de remodelare, osteoclastele își încep activitatea. În următoarele zile, 30 de zile, are loc procesul de resorție cu o scădere a calității osului. Urmează, bineînțeles, reumplerea osoasă, care are loc în aproximativ 100 de zile, după care o mineralizare primară urmată de una secundară. Tot acest proces durează aproximativ un an de zile. Motiv pentru care noi încercăm și este posibil să inserăm implanturi fără a face lambou. Și este de preferat să facă acest lucru. Ceea ce vedeți pe acest grafic este procesul de remodelare naturală a osului, care începe undeva la 0 luni, unde avem cam 40 de unități pe milimetru cub pe an. Această remodelare scade odată cu vârsta, undeva la 30 de ani este un platou până pe la 80. Ceea ce vezi, acest vârf de creștere este de fapt un vârf dat de o traumă la nivelul osului. Fie extracție, fie incizie și lambou, decolare a osului. Deci, în mod sigur, nu ne dorim o activare excesivă a remodelării la nivelul osului în lucrul nostru de zi cu zi cu implanturi.
Și avem aici un os lung în care avem implanturi folosite și implanturi corticale, bicorticale. Aceste implanturi se fixează în prima corticală, dar și cea de-a doua și sunt splintate. Splintarea lor duce la vindecarea și la un timp îndelungat în care acestea sunt funcționale. Ceea ce vedeți la nivelul fracturii este calusul care se formează imediat post-traumă, respectiv avem la început un calus fibros, urmat de un calus osos. Ce se întâmplă în momentul în care facem extracții, intrăm cu freza, orice intervenție de fapt la nivelul osului, apar traume între osteoni. Aceste microfisuri, să le spunem, dacă osul este traumatizat în mod excesiv, se pot extinde, cum se vede în figura a doua, și să apară macrofisuri în os. Acesta este motivul, sau un al doilea motiv, pentru care implanturile se splintează cât mai repede posibil, undeva în principiu între 3 și maxim 10 zile. Până la 3 zile, dacă vorbim de implanturi corticobazale, și până la 10 zile dacă vorbim de implanturi de compresie. Aici, bineînțeles, pentru că implanturile corticobazale se folosesc predominant în cazul de atrofie mare și atunci este necesar ca această splintare să facă cât mai rapid. Dacă vorbim de implanturi de compresie, acestea se inseră în special într-un os de o calitate și o cantitate suficientă și atunci aceste microfisuri care le vedeți între osteoni sau pe o suprafață mai mare sunt mult mai rare. Și trecem la procesul de modelare. Procesul de modelare are loc, așa cum se vede ca și exemplu aici, la nivelul condililor. Condilul stânga față de cel dreaptă este mai mic ca și dimensiuni. Motivul este, de fapt, masticația unilaterală a acestui pacient. Prin stimularea, prin forțele care stimulează osul, în zona în care avem exces de forțe, automat are loc o creștere a cantității și a calității osului, spre deosebire de partea opusă, unde apare o modificare a condilului, o micșorare a acestuia, astfel încât să facă față forțelor la care este supus. La fel, teoria lui Frost, la fel, se referă tot la modelarea osului, și anume dacă la un os lung, care are o anumită curbură, în lungul lui se exercită forțe, atunci pe partea concavă are loc o creștere, o depunere de os, iar pe partea convexă are loc o pierdere de os, astfel încât la finalul procesului acest os se va transforma într-un os capabil să facă față mult mai bine forțelor la care este supus. Și asta, de fapt, trebuie să vă așteptați în momentul în care lucrați cu os, pentru că asta veți face dacă vă apucați de implantologie. Veți lucra cu un osul mandibular și maxilar, în care piesa intermediară va fi implantul, iar piesa care va transmite forțele masticatorii, vor fi lucrările protetice și modul în care veți reuși să transmiteți acele forțe masticatorii ale pacientului prin intermediul implanturilor este definitoriu pentru modul în care va rezista sau vor rezista în timp aceste implanturi. Suntem începători și avem pacientul care ne vine în cabinet. Cum alegem pacientul? Bineînțeles că dacă avem cazuri pe care noi le considerăm complicate, adică cu atrofie mare sau
dacă vedem că are os la radiografia panoramică, iar clinic vedem că tridimensional există os, dar dacă facem un CBCT, vedem de fapt că acel os este gol. Bineînțeles că acest tip de pacient îl trecem în categoria pacienților dificil de protezat. În general, acești pacienți sunt pacienți mai în vârstă, ei pot avea și boli asociate. Astfel de pacienți pot fi tratați, dar trebuie să ai o anumită experiență. Și atunci, fie aștept să-ți faci acea experiență și lucrezi cu un medic care o are, fie trimiți pacienții la un medic cu experiență. Pacienții pe care eu i-am făcut sau care am început sunt pacienții care vedeți în această imagine, adică pacienți la care am pus implanturi de compresie. Toți am fost începători, toți am început cu o anumită cantitate de cunoștințe. Este destul de simplu să plasezi niște implanturi compresive în momentul în care structurile vitale ale osului la mandibulă, ne referim de canalul mandibular cu nervul alveolar inferior, sunt la distanță și atunci nu spui problema că poți să interferezi cu ele, sau la maxilar, că sinusul maxilar e departe, așa cum se vede de pildă la pacientul din dreapta. Din păcate, acești pacienți sunt destul de puțini, e o mare bătaie pe ei pentru că oricine poate să-i protezeze în orice fel, și cu implanturi de compresie și cu implanturi multifazice, dar sunt niște pacienți care pentru un medic începător, la un medic începător îi dă curaj și eu vă sfătuiesc să începeți cu astfel de pacienți, să-i găsiți și să-i tratați, bineînțeles. Deci ne referim odată la capacitatea chirurgicală a medicului. Acum vreau să mă întorc un pic la capacitatea chirurgicală a medicului. Cei care vor să apuce să facă implanturi, sfatul meu este să aibă o minimă experiență chirurgicală și asta înseamnă să aibă la activ extracții făcute, o sutură făcută. Cred că trebuie să ai un minim de cunoștință, să simți osul în momentul în care faci o extracție, să vezi cum să faci o sutură și abia după aceea să începi să pui implanturi. Ce fel de implanturi alegem cu încărcare imediată? Dacă avem un os de calitate bună, așa cum are pacientul din stânga, da? Mă refer la reabilitarea în cadranul 2 și 3, atunci putem pune implanturi compresive tip KOS, KOS micro. Diferența între KOS și KOS micro este că KOS-ul micro are câteva spire lucioase în zona gâtului, prezintă anumite avantaje, nu este o diferență foarte mare între cele două. Sau dacă facem post-extracțional, așa cum se vede jos, ultimul implant este un implant tip TPG pus după extracția, sau ambele, de fapt, ambele implanturi sunt puse imediat post-extracțional. Deci s-a extras molarul, de preferat este ca extracția să facă cât mai puțin, cu probleme cât mai puține, să nu se fractureze peretele vestibular, să existe o parte măcar din aceasta, să existe o cantitate mică de țesut de granulație, ușor de îndepărtat, să nu există chisturi sau o granulație, să zicem, destul de activă, să nu găsim secreție purulentă post-extracțional, pentru că atunci există riscul să ducem bacterii odată cu drill-ul în osul sănătos. Se pot face astfel de intervenții, dar trebuie să ai un pic de experiență. Sau, dacă ne uităm la pacientul din dreapta, aici avem un pacient care eu l-am tratat, are mai multe, îl tratat, cred că din 2012, că primul implant se pus acum 8 ani, este un implant care e splintat cu 2 dinți, urmat de implanturi corticobazale și lucrare protetică fixă. Aceasta este pentru avansați, pentru cei care deja au un pic de experiență. Ceea ce vreau să vă arăt, de fapt, este ultimul tratament care l-am făcut
post-extracțional și în care nu am pus implanturi tip TPG, pentru că odată cu extracția am avut și o pierdere mare și o fractură a osului corticalei vestibulare și atunci am ales două implanturi, un implant cu spire mari care s-a ancorat din punct de vedere cortical vestibular și lingual și un implant tip BCS, acesta a fost inserat la corticala linguală. Despre asta o să discutăm probabil cu altă ocazie, dar trebuie să știm să alegem implanturile, implanturi compresive rugoase, dacă avem os sănătos, la care extracții s-au făcut în urmă cu minim 6 luni de zile, pentru că și asta este important, sau dacă punem post-extracțional, să punem implanturi lise, implanturi care nu sunt rugoase, pentru că cheagul de sânge care se formează și care va veni în contact cu implantul poate să conțină, sau cu siguranță va conține și bacterii, iar acestea, dacă ajung în contact cu un implant sablat și rugos, există un risc destul de mare de contaminare și de apariția unei infecții post-implantare. Care pacienți ar trebui să-i temporizăm până la învățarea și dezvoltarea unor aptitudini chirurgicale și protetice? Am scris și protetice pentru că dacă ne referim la protetica la pacienți cu atrofii mari, trebuie să știm cum să facem protetica la reabilitări orale totale. Mai puțin la lucrările segmentare, dar și aici. Și aici este un caz cu atrofie extremă, hai să zicem nu foarte extremă la maxilar, dar extremă la mandibulă, în care apropierea de canalul mandibular și de gaura mentonieră necesită anumite cunoștințe. Vă pot spune, printre altele, că pentru a face un astfel de segment trebuie să faci ca de altfel, la toate implanturile la mandibule, să facă anestezie plexală, anestezia să se înceapă dinspre distal și implantul să pună dinspre distal, astfel încât să ai liberă zona frontală, să poți fi sigur că pacientul simte când te apropii de nervul alveolar inferior. Deci asta ar fi un lucru important în momentul în care tratezi o mandibulă extrem de atrofiată. Sau, dacă ne referim la atrofii maxilare extreme, aceasta ar fi una dintre ele, respectiv maxilarul superior, se pot vedea implanturile cu inserare în corticala sinusală, inserare în platou, nu vom discuta despre ele în mod deosebit, implanturi cu bypass, implant la fel care trece prin sinus, se inseră în zona de platou pterigoid, dar dacă ne uităm jos avem de fapt o situație pe care și un medic începător în implantologie poate să o rezolve. Adică implanturi compresive, se poate observa osul are, chiar dacă aici are o pierdere care pare a fi mare, totuși există posibilitatea să insere implanturi de 10 mm, lungime implant cu diametru mai mare. Bineînțeles, motivul implantului cu diametru mare întotdeauna este un os de calitate mai scăzută. Și cu 2-3 implanturi se pot destul de ușor rezolva segmentele laterale care au o edentație biterminală. Alegerea metodelor chirurgicale adecvate. Există mai multe metode. Săptămânile trecute eu am ținut niște cursuri legate de metodele de inserare cu implanturi de compresie și cu implanturi corticobazale. Am ales pentru că încerc să discut pentru medici începători și încerc să aduc niște cunoștințe din toate domeniile sau din toate părțile, adică inclusiv legate de os, inclusiv legate de implanturi, metode de inserare, tipuri de protetică, iarăși. Și atunci am încercat să iau bucățele din mai multe cursuri pe care eu le am și să le combin. Am pus câteva slide-uri pe care le-am primit de la doctorul Thomas Fabricius din Germania. El lucrează cu implanturi de compresie de peste 25 de ani. O să vedeți în imagine care urmează și niște slide-uri care el mi le-a trimis și care sunt extrem de interesante și de importante pentru un începător să aibă curajul să se apuce să pună astfel de implanturi.
și am ales 4 din 5 metode la cele de compresie și 4 din 16 metode la cele corticobazale. Iar principala caracteristică a metodelor pe care le-am ales este principiul minim invaziv și minim de risc. Și o să încep cu implanturile de compresie. La un moment dat o să schimb camera, pentru că o să fac și o inserare a unui implant într-o mandibulă de plastic, un implant compresiv și a unui implant corticobazal. Implanturi interforaminale, da? Implanturi în zona interforaminală. Aici am un caz mai vechi, acum cred că are 8 ani. Este un caz destul de vechi și vă spun asta pentru că se pot vedea, există implanturi multifazice și acestea sunt implanturi care le foloseam în trecut. Acesta este, cred că, printre primele implanturi care le-am folosit la momentul respectiv. Lucrarea protetică arată extrem de ciudat pentru că sunt, de fapt, 2 dinți laterali. Spațiul era extrem de mic pentru a insera 2 implanturi și atunci s-a inserat un singur implant compresiv de lungime și diametru mai mare. Bineînțeles că pentru inserarea unor astfel de implanturi este necesar un os D2, D3 ca să avem, de fapt, ce să compresăm. Coborând mai jos, tot interforaminal, putem pune post-extracțional implanturi tip TPG, așa cum le vedeți, cele 2 inserate în dreapta. Acestea se inseră imediat post-extracțional și se inseră în lamina cribroza, în osul alveolar de sub lamina cribroza și uneori în corticara vestibulară. De preferat să se facă lucrul acesta pentru simplu motiv că lamina cribroza de cele mai multe ori în timpul procesului de remodelare dispare. Deci nu este de preferat ca cel puțin sau niște spire să ajungă în contact și cu o corticală. Dacă ne uităm la cel de-al doilea implant, aici avem 2 situații, cea în care avem contact și cea în care nu avem contact. Dar se poate observa cum arată osul în jurul acestui implant. Adică avem un os extrem de dens și extrem de corticalizat, un os, eu aș spune un D2. Dacă ne uităm în zona imediat sub zona de post-extracțională, avem un os cu o densitate scăzută. Deci dacă coborâm mai mult, putem să dăm de o zonă în care, de fapt, osul să fie mai greu de compresat. Este o foarte bună poza aceasta pentru că se pot vedea 2 tipuri de os în mandibulă de densități diferite. Metoda a 3-a, cea din este inserarea implantului în zona distală deasupra nervului alveolar inferior. Bineînțeles că trebuie să ai suficient os, cantitativ, calitativ, povestea este aceeași. Implanturile trebuie splintate, o să o spun de nenumărate ori, trebuie splintate imediat. Este un mare avantaj că pacientul poate să primească dinți în câteva zile. Pacientul nu vine la noi nici ca să primească implanturi, nici ca să facem adiție de os, ceea ce noi nu facem. Eu nu am făcut niciodată adiție de os, nu am făcut niciodată sinus lift în viața mea, nici nu o să fac, pentru că nu văd motivul acestor proceduri, care, pe lângă că sunt invazive, sunt impredictibile, țin pacientul fără dinți timp îndelungat, iar pacientul nu vine pentru diverse proceduri chirurgicale, nici măcar pentru implanturile care eu le expun astăzi, ei vin pentru dinți. Deci asta trebuie să livrăm la pacient, dinți pe care el să poată să utilizeze funcțional corect și care să arate din punct de vedere estetic corect în măsura posibilităților, bineînțeles, și în măsura atrofiei pe care pacientul are. Disciplina 3B nu o discut pentru că este o disciplină cu bypass de nerv. Și trec la disciplina numărul 4A, în care avem implanturi de compresie inserate în osul maxilar,
Avem diverse tipuri de implanturi KOS cu diametru mai mare. Ceea ce vedeți, vârful acestui implant de pildă, sau chiar și acelui din spate, deși acesta este într-un sept intrasinusal, vârful acestui implant nu este în sinus. Deși radiologic pare a fi așa, de fapt el este într-o zonă de os situată între corticala sinusală și corticala palatinală. Dacă faceți un CT, de multe ori o să descoperiți os situat ușor înspre palat. Nu la toți pacienții se întâmplă lucrul acesta, dar dacă găsiți acel os, puteți să puneți implantul suficient de lungi. Singurul inconvenient, în ghilimele, este acela că radiologic acel implant o să pară a fi în sinus și pot apărea anumite discuții legate de implant, dar dacă aveți un CT, puteți să certificați faptul că implantul nu e în sinus și nu are nicio legătură cu sinus. Implanturile, bineînțeles, trebuie introduse cu o compresie de minim 35 Nm până la 70 Nm. Și dacă aceste implanturi au și suport cortical, așa cum au marea majoritate a acestor implanturi, dacă au și suportul celei de-a doua corticală, sau chiar sunt cu vârful inserate ușor în a doua corticală, aceasta va crește rata de supraviețuire a implanturilor. 4B este inserarea implanturilor TPG, post-extracțional. Acum aici nu se văd zonele de extracție pentru că sunt în totalitate, cel puțin în partea stângă, în cadranul 1, pline deci zona post-extracțională este în totalitate obturată de implant. La acest implant se vede ușor o margine neagră reprezentată de ceea ce a reprezentat cândva procesul alveolar și avem lamina cribroza în jurul implantului. La fel, aceste implanturi se inseră atât în lamina cribroza, cât și, dacă este posibil, în corticala internă. Și acum ajungem la niște slide-uri foarte frumoase care mi le-a trimis doctorul Fabricius și ne referim la implanturile de compresie, KOS. Ce facem? Noi o minim injuriu la nivelul gingiei, la nivelul periostului, ceea ce este extrem de important, și cu pierderi osoase minime. De prea puține ori vom găsi os pe freza cu care intrăm. Vom găsi os doar în cazul în care densitatea osoasă este destul de crescută și avem un os, să zicem, un D1, un os extrem de corticalizat. Dacă discutăm despre osul D1, acolo părerea mea este că în acel os ar trebui introduse nu implantul de compresie, pentru că nu este un os compresibil în primul rând. Cine știe implanturi corticale, corticobazale, de ce? Pentru că un astfel de os D1, pe care nu-l poți compresa, sau pe care dacă te chinui să-l compresezi, nu faci altceva decât și minimele zone de vascularizație să le obturezi și atunci, neavând, vascularizație suficientă în zonă și doi, neexistând o zonă de drenaj de la nivelul osului, există o susceptibilitate destul de crescută ca acel os să se infecteze. Așa că nu vă bucurați extraordinar dacă dați un os în care forați ca în beton armat, pentru că nu este cel mai simplu os de tratat. În schimb, dacă freza intră cu o ușurință, hai să zicem, relativă, pentru că aici deja ai nevoie de experiență, o să vă arăt imediat într-un plastic, într-o manipulă din plastic, cum se comportă freza. Deci, dacă aveți un os de 2 de 3, atunci pe freză va fi o cantitate minimă de os. În general, freza, să vedem unde avem slide-ul respectiv, sper că nu l-am omis, dar freza respectivă, de fapt, ușor compresează osul, urmând ca implantul, având un diametru mai mare, să producă, deci, odată, o compresie primară este dată de freză, urmând ca compresia secundară să fie dată de implantul propriu-zis. Întrebare bine pusă, de ce lucrăm în general fără lambou? Am explicat înainte.
scuze. Este vorba de acel fenomen RAP, Regional Acceleratory Phenomenon. Odată ce se îndepărtează periosul de pe os, acel os devine avascular, nu mai este hrănit, nutriționat corespunzător și din acel moment, osul trece printr-o remodelare extrem de avansată, în special la nivelul mandibulei. Bineînțeles, cine pune implantul multifaze și face lucrul acesta, așteaptă și are nevoie de tipul acela de așteptare de 6 luni, ar trebui, în mod normal, chiar mai mult, pentru a depăși, de fapt, acel moment în care scade calitatea osului. Noi, în schimb, dacă lucrăm flapless, vom produce o minimă injurie la nivelul periostului, deci procesul de remodelare va fi minim. Mai mult, odată inserat implantul, acesta având diametru mai mare și compresând osul, se produce acea corticalizare despre care am vorbit înainte, a lui Donat. Osul în jurul implantului, acel os corticalizat, acea pseudocorticalizare, de fapt, va reduce metabolismul osului în zona respectivă și activitatea va fi mai redusă. De fapt, noi avem nevoie de un os care să nu se remodeleze. Un os care se remodelează activ și extrem de accelerat nu va susține sau nu va avea un efect pozitiv asupra stabilității în timp a implantului. Bineînțeles, întrebarea dacă vă place sau nu sângele. Dacă nu vă place, atunci aceasta este metoda de elecție, să spun așa. Este o metodă de elecție inclusiv la pacienții care iau anticoagulante. Sfatul meu este, dacă aveți un pacient cu anticoagulante, să discutați cu medicul curant. În general, nu se întrerupe această medicație, eventual să schimbă tipul de medicație anticoagulantă. Se poate face și un INR, acesta n-ar trebui să fie mai mare de 3, dar, încă o dată, dacă se lucrează doar flapless, nu o să fie niciun fel de problemă, sângerarea este minimă și chiar dacă există sângerare, implantul va funcționa ca un tampon și va bloca o eventuală, să zicem, sângerare. Ce înseamnă încărcare imediată sau lucru cu încărcare imediată? Unul ar fi condensarea osului. În acest slide se poate vedea, așa cum am spus, condensarea primară, care este dată de primul drill, de implant, de freză, scuze, și cea de-a doua compresie, care este dată de către implant. Odată efectuată această compresare a osului, se produce corticalizarea în jurul implantului. Cât de mare sau care ar trebui să fie această forță de inserare, se poate măsura cu cheia dinamometrică, ea trebuie să aibă minim 35 de Nm și maxim, părerea mea, undeva 75-80 de Nm. O depășire la anumite tipuri de implanturi de 70 de Nm poate să ducă la fractura implantului, la implanturile subțiri, cele de 3.0-3.2, iar la cele de diametru mare se poate ajunge, dacă compresia se ajunge undeva la 90-100 de Nm, se pot produce fisuri în corticală și aici apar două aspecte. O dată se produce fisură în corticală și a doua, datorită compresiei, scade nutriția la nivelul osului și ambele favorizează, de fapt, un proces de inflamație și posibilă infectarea osului cu osteoliză. Deci undeva 50-60 de Nm este o inserare mai mult decât acceptabilă și permisă. Așa apare condensarea dată de freză, urmată de condensarea dată de implant. Este o pseudocorticalizare. Un caz trimis de dr. Thomas Fabricius, implantul care cu decompresie, puse acum 13 ani, deci există o cazuistică care merge mai mult de 13 ani. La mulți medici sunt cazuri și de 20-25 de ani cu implanturi de genul acesta în activitate. Sprintarea imediată a implanturilor.
De ce este necesară această sprintare? Această sprintare este necesară, așa cum am mai spus de-a lungul slide-urilor, datorită, odată, a procesului de remodelare care apare la nivelul osului, asta ar fi 1 la mână, și 2 la mână ar fi datorită microfracturilor care pot să se transforme în macrofracturi la nivelul corticalelor. Din acest motiv este necesară sprintarea osului. La nivel de traumă chirurgicală, în traumatologie, această fractură deja există și atunci implanturile bicorticale, care le vedeți aici, au de fapt inserare prin prima corticală și cea de-a doua corticală. Aceste implanturi sprintează zona de macrofractură și duc la vindecarea zonei respective de fractură. Dar ceea ce nu se face, nu se imobilizează fractura, dar nu se imobilizează sau nu se scoate din funcție osul. Deci un pacient de genul acesta, odată reabilitat, nu numai că nu este imobilizat din punct de vedere mecanic, dar chiar îi se recomandă să încerce să înceapă mișcarea de recuperare, pentru că, așa cum am spus, legea lui Wolf, care se referă la remodelarea osului, spune că orice forțe care se exercită asupra osului din exterior sau din interior duc la o remodelare la nivel trabecular prima dată și după aceea la nivel cortical. Ori avem nevoie de această remodelare și această vindecare cât mai rapid. Totul este o chestiune de timp, da, este o chestiune de timp pentru că, așa cum am arătat, procesul de remodelare începe imediat sau imediat însemnând după te. Mai puțin sau există un delay la implanturile de compresie, pentru că, așa cum am spus, la implantul de compresie, formându-se acea zonă de corticalizare în jurul implantului, aici ai o scăpare și poți să mergi cu timpul de lucru încă o săptămână în plus, aproape. Asta îți dă un timp rezonabil, îi dă un timp rezonabil tehnicianului dentar să rezolve lucrarea, ceea ce nu se întâmplă la nivelul implanturilor corticobazale, unde, dacă implantul este inserat într-o zonă de corticală, ai nevoie de o sprintare a lui cât mai rapidă, înainte de începerea procesului de remodelare și înainte de apariția unor posibili microfracturi între ostion și chiar mai mult. Așa, inserarea, încă o dată am mai spus, cu implanturilor de compresie, cu minim 30-40 cm, se poate merge până la 70. Inserarea unui număr suficient de implanturi. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că, de pildă, dacă vorbim de un singur molar, avem nevoie de minim 2 implanturi. Dacă vorbim de segmente de 2-3 dinți, de obicei avem nevoie de minim 2-3 implanturi. Odată ce avem 3 implanturi, acele 3 implanturi pot suporta și un număr mai mare de dinți, pentru că din acel moment avem asigurat un tripod, mai ales dacă implanturile sunt reușit să le inserăm oarecum în planuri diferite. Odată ce am reușit să facem un tripod, acel tripod este o structură de susținere minimă în care forțele masticatorii se pot împărți cu ușurință și în care osul nu este și implantul nu este stresat în mod excesiv. Bineînțeles că ori de câte ori putem să ajungem cu implantul într-o corticală, mărește rata de succes. Acum, referitor la secvența de inserare a implanturilor de compresie. Prima dată, ca și începător, măsurăm lungimea radiologică pe film. Putem să o măsurăm dacă avem 1 la 1 cu un liniar. Există și un plastic special cu dimensiunea implanturilor.
Folosim niște freze lance, au două denumiri, sunt un pic diferite, dar toate au prezintă același aspect, sunt minime ca și dimensiune. Ceea ce trebuie știut că dacă alegem o anumită adâncime de lucru în os, adică am măsurat pe radiografie ce lungime trebuie să aibă implantul și am stabilit, ok, implantul este de 10 mm. Nu trebuie să uităm că la cei 10 mm trebuie să adăugăm încă 3 mm care reprezintă gâtul implantului și care reprezintă gingia pacientului, pentru că noi trecem transgingival și atunci trebuie să adăugăm acei 3 mm la distanța de forare. După care avem o piesă, o să vă arăt imediat, o să trec cu camera pe freze și piesele care se lucrez, că se numește KDS. Această freză KDS, această piesă KDS, de fapt, este o imitație a implantului, este lisă și se utilizează în principiu pentru a testa calitatea osului. Dacă introducem cu KDS-ul implantul, dacă introducem KDS-ul în zona preforată și obținem un 30 de Nm, automat putem lua un implant de o dimensiune identică sau uneori chiar mai mare. Avem aici câteva variante. Eu vi le spun, sunt niște tricuri. Dacă introducem, de pildă, KDS-ul și avem peste de 45 de Nm, introducem direct un implant de aceeași dimensiune. Dacă îl inserăm cu un torc mai mic, atunci ideal este să introducem un implant mai mare ca și dimensiune. De ce facem toate aceste lucruri? În primul rând pentru a salva de a salva niște bani. În ce sens? Odată implantul utilizat, dacă implantul este introdus în os și noi nu obținem un torc suficient, nu avem decât o singură posibilitate, sau să punem acel implant într-o altă zonă sau să-l aruncăm la gunoi. Și atunci, deoarece KDS-ul este lis și este sterilizabil, este mult mai acceptabil să facem acest lucru cu KDS-ul, să vedem care este calitatea osului, după care să introducem implantul. Așa, dacă introducem KDS-ul și avem un torc sub 30 de newtoni, atunci există dimensiuni diferite de KDS, luăm un 3.2, 3.7 și așa mai departe, ar trebui să obținem măcar un 35 de Nm. Dacă nu, ar trebui să fim pregătiți să punem un alt tip de implant și nu de compresie, pentru că atunci înseamnă că acel os este de fapt un D4 mai degrabă și un os pe care nu ai ce să compresezi la el. Mai este și situația în care facem drill-ul, introducem KDS-ul și nu reușim să introducem decât o treime din el sau chiar mai puțin. Ajunge rapid la un torc mare și atunci există două variante, fie să scoate KDS-ul și să reface, există freze cu diametru mai mare. Prima care am enunțat-o mai înainte era un DOS 1, este DOS 2 și așa mai departe, DOS 3, dar de obicei eu mă opresc la DOS 2, pentru că de obicei dacă nu pot introduce un KDS de 3.0, asta înseamnă că am un os corticalizat, extrem de corticalizat și dacă nu reușesc nici cu a doua freză să introduc KDS-ul suficient, atunci eu, sincer, prefer să introduc un implant bicortical. Pentru că, încă o dată, dacă compresez acel os, voi tăia și ultimele zone de nutriție a osului și în plus de asta nu mai lăs nicio cale de drenaj din zona respectivă. Și există șanse ca acel os D1, de care noi ne bucurăm că e D1 și cât este de tare, de fapt să reprezinte un eșec pentru implanturile care le-am inserat. Există niște tricuri și anume dacă implantul rămâne afară vreun milimetru, deci am selectat implantul, l-am introdus și totuși ajunge la 45-50 de newton, 60 de newton chiar și rămâne un milimetru afară. Ce facem? Pur și simplu întorci cheia dinamometrică și dezinseri implantul, o tură, chiar două, după care le reinseri. Prin
dezinserție și reinserție nu faci decât să slăbești puțin zona de presiune pe os și în mod normal acel milimetru se mai poate insera, deci implantul va mai intra încă acel milimetru în continuare. Dacă torcul crește mult, ajungi undeva la 60-70 Nm, cel mai bine este să scoți implantul și să refaci drill-ul. La fel, am spus, dacă ultimul implant este 5.0, acesta este dimensiunea maximă care o avem și torcul este sub 30, atunci ar trebui utilizat un implant bicortical. Mai este o șmecherie, dacă cumva, într-un fel sau altul, nu ai suficiente implanturi, te trezești că implantul care ai pus este prea lung, se apropie de nerv, pacientul are durere, de obicei în momentul în care te apropii de nerv, nu ai cu ce să-l schimbi, dar compresia este bună, atunci eu am făcut o singură dată lucrul acesta și funcționează și a funcționat. Am scos implantul, am tăiat din el 2 sau 3 mm și l-am reintrodus. Îl speli, bineînțeles, cu ser fiziologic, pentru că în momentul în care îl tai, tăierea se face cu turbină, cu o freză metalică și cu apă de la rețea. Îl poți introduce eventual în betadină, spelat cu ser fiziologic și introdus. Dar asta este, să zicem, o chestie extremă. Ideal ar fi să aveți suficiente implanturi ca și număr și ca și design să puteți să le schimbați. Ok, și acum o să trec camera. Și nu o să mă mai vedeți pe mine în mod deosebit, dar o să vedeți instrumentarul. O să ridic la nivelul vostru niște freze. Un pic să reglez camera întâi de toate. Sper să se și vadă. Și avem aici o freză, acesta este freza DOS 1, cea cu care se face primul drill. Da? Mai avem la fel o freză lance, la fel cu care se face primul drill. Avem o cheie dinamometrică și avem două chei de inserare a implanturilor. De ce două chei de inserare? Pentru că există și implanturi, cele care sunt de dimensiune mică, care au capul protectic al implantului este mic. Și am aici o mandibulă la care pot să extrag molarul și pot să extrag un lateral. Am deja introduse două implanturi, un implant de compresie care l-am pus la cursul trecut și care o să-l scot. Cheia are câteva caracteristici. Odată are niște linii pe care și trecute, nu știu ce măsură se vede suficient, este trecut torcul. 20, 40, 60 de Nm și infinit. Noi o să punem cheia pe 30 de Nm, care ar trebui să fie minimul. Atunci, la inserare, în momentul în care se ajunge la torcul de 30, da, cheia se rupe. Avem un in și un out, in cu care introducem implantul, out cu care scoatem implantul. Eu acum aici am un implant care deja este pus și vreau să-l scot. Ok, pun cheia și dau out. Implantul, dacă vedeți, se mișcă cumva excentric și motivul pentru care se mișcă excentric este pentru că l-am paralelizat prin îndoire. Mai am aici un implant TPG. La primul implant am folosit piesa de inserție și de dezinserție pentru cap mic, iar la cel de-al doilea voi folosi piesa de dezinserție cu cap mare. Așa. Vreau să-l și reparalizez. Sper să nu-l fracturez. Așa ceva în gura pacientului nu ar trebui făcut. Adică odată ce ai îndoit implantul, prin paralelizare, o a doua îndoire poate să producă fractura implantului. Eu am scos cele două implanturi ca să am mandibula întreagă.
și o să iau micromotorul, aici este pregătit într-o parte, cu piesa cu reducție 20:1 și am să folosesc freza DOS1, o freză lance, și voi insera două implanturi de compresie, un implant rugos KOS și un implant într-o zonă post-extracțională, un implant TPG, ca să vedeți care e diferența. Să opresc apa. În mod normal se face cu irigare, eu am scos irigarea. Numărul de rotații pe minut pe care eu utilizez piesa este maximul care mi dă aparatul de 2000 de rotații pe minut la această piesă care are reducție de 20:1. Știu că toată lumea și eu am învățat că nu e bine să intre cu freza NOS cu o viteză mai mare de 70-80 de rotații pe minut pentru că se produce necroză. E bine, lucrul acesta nu se întâmplă, dar mișcarea pe care trebuie să o aibă piesa cu freza, eu aici intru într-o alveolă ca să vedeți, da? Este o mișcare de dute-vino cu irigație continuă. Dacă osul e foarte dens și se observă că pe spirele frezei se adună os, cel mai bine e să scoateți puțin din os freza, eventual cu un tampon curățat și reintroduceți și spălați zona de prealveolă sau de neoalveolă pe care voi ați forat-o. Și voi începe cu inserarea unui implant KOS la mandibulă, în zona, mă uit aici, amolarului 1, da? Osul în această zonă, în momentul de față, la acest pacient, este destul de, adică ca și dimensiuni, am aproape 1 centimetru, ca și adâncime, se poate vedea, în fine, dacă nu vă arăt aici, ar fi gaura mentonieră, oricum pot să intru cam 1 centimetru, 10 mm cu ușurință, bineînțeles că aici nu am gingia, deci eu trec în mod normal prin gingie flapless. Da? Deci am intrat prin gingie, sunt cu vârful frezei sprijinită de os, după care încep forajul. Da? Forajul se face înainte-înapoi. Pe freză există niște marcaje. Marcajul se poate vedea mai bine în momentul în care freza se învârte, este 8, 10, 12, 15 mm, dar încă o dată, dacă alegem un implant de 10 mm, trebuie să intrăm în mod normal, trebuie să calculăm și gingia, adică ar trebui să facem în mod normal un foraj de 13. Eu o să fac doar de 10 pentru că partea de gingie la mine nu există. Ok? Și mă duc înainte-înapoi, ceea ce eu simt, măcar și experiență, pot să vă spun că plasticul ăsta are o densitate undeva un D2. Și am făcut drill-ul, da? Ce voi face? Voi lua un KDS, pentru că voi vrea să fac o precondensare a osului, da? Și la început aceasta se poate face, inserarea implantului până la un anumit punct, îl poți face cu mâna. Ce înseamnă că îl poți face cu mâna? Îl poți face cu mâna înseamnă că ai undeva, forța mâinii este undeva la 15 Nm. Am pe cheia dinamometrică selectat 30 de Nm, pun cheia dinamometrică cu in în exterior, adică eu vreau să inser implantul și încep să învârt în sensul acelor de ceasornic. Și aștept, sau ar trebui să am la un moment dat, un pic, aici este un KDS care eu l-am îndoit și vreau să-l repoziționez ca și formă, după care îl voi insera din nou. L-am băgat în vechea alveolă care deja era preformată. Ok. L-am scos. Deci, am aici la nivelul molarului 1 ceea ce am forat mai înainte. Exact ce vedeți aici că fac eu cu mâna, exact așa se întâmplă și în gură. Ajungi uneori jumătate din implant să-l inseri cu degetele, urmând ca ulterior
lucrul acesta să-l faci cu cheia dinamometrică. Și intri, ok, ajunge la momentul în care am 30 de Nm, cheia nu s-a rupt. Aia înseamnă că densitatea osului este scăzută. Acest KDS, adică implant nesablat sau piesă asemănătoare cu implantul și nesablată, este folosită pentru a determina calitatea osului. Ok, nu am avut 30 de Nm, ar trebui să urc la un KDS următor ca grosime. Eu nu o să fac pentru că nu am aici, dar o să pun direct un implant cu un diametru mai mare. Cum îl caut? Și acesta este un implant, așa, să fiu în zonă, acesta este un implant de 10 mm de 4.1. Cu cap mare, trebuie tot timpul să căutați capul protetic care se potrivește cel mai bine, adică, de pildă, la acest implant, deci la acest implant de 4,1 am cap protetic mare. La KDS-ul care l-am folosit înainte aveam cap protetic mic, deci piesa de inserare trebuie modificată. Și din nou am zona care am preforat-o, da? Și unde am avut, bineînțeles, sub 30 de Nm. Și am pus acest implant, da? Același lucru, deci, efectiv, dai la cheie. Ce se întâmplă? În momentul de față, implantul este inserat jumătate și cheia dinamometrică s-a rupt la 30 de Nm. Măresc și ajung la 40 de Nm. Îl pun la 40, să vedem ce se întâmplă. Se rupe și la 40 de Nm. Ok. Merg mai departe și îl pun pe 60 de Nm, care trebuie să fie, hai să zicem, maxim posibil. Da? Și dau din nou la cheie și aștept să văd când se rupe. Ok, s-a rupt. Să zicem că doresc să introduc implantul încă puțin. Mi se pare că nu e la nivel, se vede ieșit gâtul implantului puțin din gingier. Ce fac? Opțiunea cea mai simplă, desfac implantul. Da? Îl dau o tură jumate până când pierd torcul. După care îi dau o tură înapoi. Și în acest moment implantul intră acea zecime, 20 de milimetri care ar trebui să fie suficient. Și am implantul inserat, implant de compresie, în țesut osos sănătos. Ce se întâmplă dacă am acest lateral, da? Îl extrag, pentru că e mobil. Bineînțeles, trebuie să chiuretez alveola, să verific că este curată. Da? Să zicem, totul e curat, peretele vestibular nu este fracturat și atunci, post-extracțional, am varianta în care iau efectiv aceeași freză, se poate folosi tot DOS 1 sau dacă nu o freză, există și freză de 2.0 mm, de pildă asta nu mi-ajunge ca și lungime, și atunci voi folosi, am o freză mai lungă de 2.0 mm, care o folosesc în general la implanturile corticobazale, tip BCS, dar aici o să folosesc. Ok, ajung și văd, aici e capătul alveolei, da? O să învârt freza, sper că și vedeți. Ok, există niște marcare pe freză, în momentul în care se învârte se vede foarte bine. Fiecare marker pe această freză de 2.0 înseamnă așa, 14, 17, 20, 23, 26, 29 de milimetri. Am băgat-o în alveolă și măsor și mă uit. La mișcarea frezei văd că, de fapt, fără să frezez, apexul este undeva la mine, cel puțin, la 20 de milimetri. E mai mult decât suficient, nu vreau să, oricum nu am un implant așa de lung și atunci mai degrabă curăț vârful alveolei, pot să mă duc 1-2 mm, este mai mult decât suficient. Și aleg un implant care ar trebui să aibă exact lungimea respectivă, adică 20 de 21 de mm. Am acest implant TPG,
care este un implant lis. Deci acest implant care se pune post-extracțional nu este sablat. Ok? Și intră, de multe ori intră aproape jumătate, cade în alveolă, deci efectiv îl pui în alveolă, după care merge o porțiune cu mâna, după care există cam ultimele spire, dai la pedală, învârți și ai implantul inserat. Cât ar trebui să fie inserat acest implant? Acest implant nu poți să-l pui ca și implantul de compresie, care este pus tangențial sau la nivel cu gincia, pentru că aici este o zonă vindecată. Odată ce pui într-o zonă care va suferi în timp o anumită atrofie, prin vindecare, trebuie să îi ții cont de acea atrofie și atunci se îngroapă capul protetic al implantului undeva cam o treime. Sper că se vede suficient de bine în această și pun și din spre lingual. Da? Ce tip de implant mai pot să pun aici? Este implantul de... Da, că o să pun în altă alveolă. Este implantul bicortical. Întâi o să discutăm despre disciplinele legate de implantele corticobazale și implantul BCS, după care vom întoarce și vom pune un implant corticobazal ca să vedeți cum se face. Nu este dificil, mai ales la discipline pe care vreau să vi le arăt. Ok. Discipline referitoare la implanturile corticobazale. Eu aici o să dezvolt sau să vă arăt doar 4 discipline din cele 16 existente. Cele 4 sunt cele mai simple posibil. Una dintre ele este ancorarea implanturilor corticobazale interforaminal. Să zicem că găsiți un os de calitate foarte proastă interforaminal, ceea ce este mai rar este drept, dar nu imposibil. Și atunci încercați să introduceți implantul de compresie și acestea pur și simplu cad în gol sau se înfiletează cu mâna. Nu aveți altă variantă din punct de vedere decât să introduceți implanturi care să se insere corticobazal. Cum? Fie să se insere aproape de corticala bazilară, fie să aibă un diametru suficient încât să se ancoreze între cele două corticale, vestibulară și linguală. Cum se face acest plansament? Se face oblic. Aceste implanturi se pot insera oblic pentru că sunt ușor de îndoit și prin plasamentul lor se poate evita gaura mentonieră, adică se poate porni chiar de la nivelul premolarului 1, pentru că gaura mentonieră rămâne mult în spatele poziției de inserare și de fixare a implantului. Dar se poate veni și cu ele mai perpendicular, asta este opțiunea fiecăruia. Este metoda specifică la mandibulă. Celelalte metode la mandibulă ar fi, hai să zicem, o inserare a unui implant, să văd dacă îl găsesc, da, tot aici la mandibulă, ar fi metoda numărul 14, post-extracțional. Da? Deasupra nervului alveolar inferior se face, hai să zicem, extracția unui premolar 2 sau a unui molar, se curăță, se chiuretează alveola, avem peretele vestibular integru într-o proporție suficientă, adică măcar 50%, putem merge cu freza 2 mm sub vârful alveolei, după care introducem un implant care are un diametru undeva mai mare, bineînțeles, decât alveola, sau poți să faci prin încercări, adică pui un implant de 3,5, dacă nu ai un tor suficient, îi mărești diametru. Poți să faci lucrul acesta. Deci asta la mandibulă. Mă întorc înapoi la metoda maxilară, metoda numărul 7A, cu inserarea unor implanturi în corticala nazală. Când se face acest lucru? Bineînțeles, în momentul în care ai niște atrofii mai mari, în momentul în care faci extracție în zona frontală și corticala vestibulară lipsește într-o proporție foarte mare și nu poți să pui un implant tip TPG pentru că nu ai un ancoraj suficient. Drillul se face oblic dinspre vestibular spre palatinal și se ajunge până la corticala nazală. Se măsoară în acel moment, în momentul în care ajungi la corticala nazală, măsori lungimea care ar trebui să o ai a implantului, după care perforezi corticala și ancorezi implantul. Acum, nu știu dacă această metodă este
mai apropiată spre începător sau mai apropiată spre avansat, eu am dezvoltat-o ca să fie ceva și din implanturile corticobazale. Așa arată dacă se intre cu un endoscop, corticala nazală elevată de către implant. Această disciplină este simplu, am arătat-o mai înainte, am discutat-o. La nivel maxilar, post-extracțional din nou, la nivelul molarului 1, să zicem, inserarea unui implant, tot la fel, în alveola post-extracțională, în alveola rădăcinii distale. În general nu se face drill, se măsoară doar cu freza adâncimea de lucru, după care se ia direct implantul și se inseră. Este suficient de tăios, astfel încât și, în general, zona de corticală palatină va deflecta implantul spre corticala sinusală și iar alegerea diametrului se va face mai degrabă uitându-te la diametrul rădăcinii extrase. Te uiți la ea cam ce diametru are și alegi un implant cu un pic mai mare ca și lățime. Bineînțeles că a insera doar un implant nu este suficient. Rezolvarea finală a cazului necesită de cele mai multe ori mai multe implanturi. Aici este descrisă doar metoda chirurgicală. La cea protetică, bineînțeles, ai nevoie de mai multe implanturi și de o splintare a lor. Implanturi la corticobazale, la maxilar și la mandibulă, amestecate sau folosite în același timp și cu implantul de compresie. Se poate face lucrul acesta. La un moment dat trebuie să ajungi la un design al lucrării care să fie rigid. Pentru aceasta ai nevoie de un raport între implanturile de compresie, care sunt rigide, și cele de corticale, care au un mic grad de elasticitate, în special cele care sunt lungi, de la 17 mm începând, ar trebui să fie minim 1:1. Așa. Dacă înlocuiești un singur dinte cu implanturi corticobazale, ai nevoie la nivelul molarului de minim 2 implanturi, la nivelul molarului inferior. La nivelul premolarului ai nevoie de 1, uneori 2 implanturi de compresie bicorticale, ceea ce reprezintă o dificultate, deci aici nu aș recomanda-o pentru începători. Dacă vorbim de înlocuirea sau inserarea unui implant post-extracțional la nivelul unui inferior frontal, superior sau inferior un implant, dacă vorbim de un premolar, un implant de dimensiune mare, 5.5 sau chiar mai mare. Dacă vorbim de un molar superior, acolo, părerea mea că ar trebui minim 2 implanturi. Deci 2 implanturi, unul în zona rădăcinii distale, unul vestibular. Uneori sunt necesare chiar 3 implanturi, fapt ce ridică probleme de preț. Pentru că să înlocuiești un implant și să înlocuiești un dinte sau să-i spui pacientului că ok, să voi restabili masticația, să extrag molarul 1 sau 2 superior și pun 3 implanturi, reprezintă o problemă care se poate rezolva într-un singur fel și anume îi prezinți pacientului posibilități de tratament. Protezare cu lucrare fixă în șlefurile dinți, protezare cu implanturi de compresie sau corticobazale după ce se vindec osul, adică îi face extracția și n-are decât să aștepte minim o jumătate de an sau mai mult, sau dacă dorește încărcare imediată post-extracțională, atunci ideal ar fi 3 implanturi. Ce freze se folosesc? Dacă avem o corticală nazală mai îngustă, atunci freza aceea lance. Dacă e mai lată, atunci, sau post-extracțional, freza de 2.0. Cum se face? Se măsoară, în momentul în care intri cu freza, se măsoară lungimea când ajungi la corticala nazală. Corticala nazală e groasă, este dură și în momentul când ajungi acolo, te izbești ca de un perete. Măsori lungimea până la nivelul respectiv, după care perforezi corticala, după care alegi un implant care să fie cu 2-3 mm mai lung decât frezajul care l-ai făcut.
Inserarea o să vă arăt practic cum se face. La corticala linguală distală nu discut că e puțin pentru avansat, să zicem interforaminal. Aici este mai simplu, asemănător cu ce ați văzut la TPG, exact la fel se inseră implantul bicortical. Singura diferență este tipul de implant și, hai să zicem, ca și utilizare, predominant în momentul în care ai o pierdere osoasă mai mare sau ai o fractură a zonei vestibulare, atunci utilizarea cu preponderență a unui implant corticobazilar este de dorit să se facă. Bun. O să trec pe cameră și eu voi folosi aceeași freză DOS 0. Voi lua așa. Voi lua o altă alveolă, de data aceasta este alveola unui canin, da? La fel, mă uit, am extras caninul, să zicem că doresc pur și simplu să pun un implant bicortical. Deci aici se poate pune și un implant de compresie tip TPG, dar dacă ne gândim că avem o fractură sau dorim neapărat să punem un bicortical, sau nu avem un implant de compresie, atunci se poate pune cu ușurință un astfel de implant. Și ce facem? Măsurăm prima dată până la nivelul apexului. Și aici avem la fel 20 de milimetri. La fel, putem să frezăm sau putem direct să alegem un implant. Ce fel de implant alegem? Un implant de 20 de milimetri. O să-l caut. Aici este un implant, să mă mișc mai încet puțin, un implant de exercițiu, are un diametru de 3,6 și are lungimea de 20 de milimetri, are cap mic, da? Încerc să vi-l arăt ca și lungime. Pur și simplu la fel, se inseră în alveolă, se merge cu mâna, atât cât este posibil, după care cu cheia dinamometrică încep să inseri implantul. Inserarea nu este dificilă, dar trebuie făcută astfel încât, la fel, capul implantului să intre 2-3 mm înspre interior. Acum un trick. Dacă implantul merge puțin, hai să spunem, spre lingual, de obicei asta se întâmplă la mandibulă, iar eu doresc să paralelizez implantul și nu pot, atunci, înainte de a termina inserarea finală, da? Înainte de asta, paralizez implantul prin îndoire înspre vestibular, după care îl aduc în poziția pe care eu o doresc din punct de vedere protetică. Deci îl îndoi spre vestibul, după care fac cu el o treime de rotație până când partea care am îndoit-o este spre corticala linguală. Bineînțeles, asta se întâmplă când în momentul în care încerci să îndoi implantul, el este un pic înfundat și nu ai posibilitatea să-l îndoi pentru că nu-ți permite corticala. Cam asta ar fi partea de inserare a implantelor. La maxilar este identic, pentru că nu există, la craniu nu am sinus, nu are relevanță, este identic cu ce am făcut aici. Așa că vom merge la curs în continuare. Și voi trece la partea de ceea ce înseamnă protetică pe aceste implanturi. Și există două tipuri de protetică. Protetică pe lucrările, protetică totală, adică lucrări circulare pe implantul și lucrări segmentare. La lucrările circulare există câteva lucruri care trebuie să știți în mod special față de cele segmentare, pentru că de obicei la cele segmentare ocluzia se respectă în sensul că se menține cea a pacientului, dar și la unele și la celelalte trebuie să aveți în considerare faptul că pe ambele arcade trebuie să aveți un număr egal de dinți, pentru simplu motiv că pacientul va alege partea cu mai mulți dinți
ca și parte masticatorie. Lăsând un pacient cu mai multe unități masticatorii pe o parte față de cealaltă, nu veți face altceva decât să transformați acel pacient într-un pacient cu un pattern masticator unilateral, ceea ce nu este deloc corect. Asta înseamnă că dacă avem, să zicem, un molar 3 sau chiar un molar 2 în plus pe o arcadă decât pe partea opusă, atunci sau se extrag sau se completează pe partea opusă un număr egal de dinți. Mai puțin molarul 3, care se extrage totdeauna. Și dacă vorbim de lucrări circulare, reabilitări orale totale bimaxilare, aici lucrările sunt metaloacrilice, dar în momentul de față, de câțiva ani de zile, fac mai puțin așa ceva, fac metaloceramice. Conceptul este același, referitor la ocluzie, și anume, acești pacienți, în general, la care se fac reabilitări orale totale, bimaxilare, sunt pacienți care au o atrofie medie sau avansată. Niciodată nu o să găsiți, sau cred că extrem, extrem de rar, pacienți fără atrofii marcate după pierderea dinților. Deci întotdeauna veți găsi pacienți cu atrofii mai mult sau medii sau marcate. Ce înseamnă acest lucru? La maxilar osul se pierde centrifug, la mandibulă centriped. Ceea ce se obține este, în special la nivelul maxilarului, pierderea osului dinspre vestibul, ceea ce înseamnă, din punct de vedere chirurgical, că implantele noastre vor fi mult inserate înspre zona palatinală, asta din punct de vedere protetic. Dar din punct de vedere chirurgical, zona care va fi atinsă de implant va fi și mai mult înspre palat. Ceea ce înseamnă că tot ceea ce reprezintă grup frontal superior va fi, la momentul plasării dinților, situați într-o zonă extruzivă. Adică pacientul, dacă va avea contacte la acel nivel, va produce extruzie în zona respectivă pe implanturi. Ceea ce nu este deloc bine și dacă ținem cont că acești pacienți pot să aibă și atrofii mari, rezultatul poate fi dezastros. Acesta este motivul pentru care reabilitarea se face cu overbite de 0 mm și overjet de 2 mm. Adică acoperirea este de 0 mm, iar dreapta sagittală de 2 mm. De ce overbite de 0? Pentru că în momentul în care privim lucrările și le cimentăm în gura pacientului, avem o ocluzie grosieră, iar până la finalizarea lucrării, de multe ori, acel overbite de 0 poate deveni 1 sau chiar mai mulți milimetri. Overjetul de 2 trebuie menținut cu precădere pentru a nu exista interferențe cu grupul canin-canin superior. Trebuie să avem un poligon masticator. Poligonul masticator este reprezentat de zona în care forțele masticatorii trebuie să le transmitem prin intermediul implanturilor în os. De fapt, piesa care noi o realizăm protetică trebuie să facă acest lucru. Cum facem acest lucru? Dacă ne uităm la acel trapez, acel poligon pe care eu l-am schițat, arată, de fapt, zona în care implanturile sunt inserate și fixate. Iar la nivel frontal vreau să spun că, de fapt, această zonă este și mai mult înspre palat. Motiv pentru care zonele în care vom avea contact vor fi cu precădere pe suprafața cuspizilor palatinali. Acești cuspizi, de fapt, sunt niște suprafețe, nu sunt niște pante, deci sunt niște suprafețe masticatorii, iar dacă nu sunt, devin prin șlefuire, pe șlefuirea selectivă pe care noi o facem, astfel încât să putem ghida forțele cât mai aproape de zona de sprijin și zona de fixare a implanturilor. Iar aceste zone care voi le vedeți în momentul de față, pe cuspizii și pe panta vestibulară a premolarilor și molarilor, acele zone trebuie îndepărtate cu freza. Ce planuri ar trebui să urmărim? Ar trebui să urmărim planul lui Camper, care este linia ala tragus subnazio și paralelă cu planul ocluzal și care este paralelă cu planul ocluzal.
Trebuie să urmărim unghiul AFMP, Angle Functional Masticatoriu de Planas. Probabil mulți dintre voi nu știu despre acest unghi. Acest unghi este dat în mișcarea de lateralitate de pantele cuspidiene ale premolarilor și molarilor și a caninilor în cazul în care avem ghidaj canin pe dinții naturali. Aceste unghiuri trebuie să fie egale. În momentul în care nu există o egalitate între cele două unghiuri la ghidajul de lateralitate, avem certitudinea că pacientul mestecă unilateral. Și unilateral unde? Acolo unde acest unghi este mai mic. Respectiv, în această poză avem unghiul B. Aceste unghiuri, în mod normal, de-a lungul vieții diferă. La naștere și după ce îți pierzi dinții, AFMP-ul este 0. În momentul în care erup dinții, AFMP-ul are un unghi ascuțit, după care prin abrazie sau prin lucrări protetice se poate modifica. Ideea este că acest unghi trebuie să fie egal. Și poate fi determinat și poate fi văzut cu ușurință în gura pacientului. Deci acesta este un lucru foarte important pentru că este un procedeu clinic prin care poți să examinezi pacientul și poți să-ți dai seama dacă are o deficiență de ocluzie în mișcarea de lateralitate sau nu. Cum ar trebui să arate în zona laterală cuspidația? De preferat să nu arate ca în poza A. Toată lumea dorește să facă cuspiți frumoși, nu știu care e motivul, pentru că, în general, pacienții pe care noi îi tratăm sunt pacienți mai în vârstă care, în mod normal și în mod natural, ar trebui să aibă o abrazie. Dacă ne gândim la triburile aborigene, care la 35-40 de ani au un AFMP 0, adică dinții sunt abrazați în totalitate, de fapt, aceasta este modul natural în care dinții se comportă în timp. Noi, având o alimentație cu mâncăruri prefabricate, care deja au trecut într-un proces de fabricație și care se pot mastica ușor, ne trezim la vârsta de 40 și ceva de ani cu abrazii aproape inexistente, fapt ce traumatizează parodontiul marginal și fapt ce duce la distrugerea corticalelor și a osului, pentru că dacă dinții rămân integri, asta nu înseamnă că același lucru se întâmplă și cu osul. Osul fiind un țesut care îmbătrânește și care își modifică cu timpul calitățile, nu păstrează ritmul cu niște dinți care nu se abrazează în mod natural. Și acesta este un lucru periculos. De aici apar așa numitele parodontopatii, care de fapt nu sunt parodontopatii, ci sunt mai degrabă supra-solicitări de sarcină la nivelul dinților. Bineînțeles că ulterior, cu apariția pungilor parodontale, apar și infecții și pacientul este clasat ca atare, dar de fapt totul pornește de la ocluzie. Am pus aici două implanturi, un implant pentru poziția A, am pus și un implant de compresie. De ce? Pentru că un implant de compresie noi îl folosim în momentul în care avem un pacient, în general pacienți destul de tineri, la care post-extracțional nu am pierdut osul alveolar. La respectivii pacienți se poate face și o ușoară pantă de genul acesta și o ocluzie care să fie ghidată până, hai să zicem, pe prima jumătate a pantei cuspidiene, a cuspidului vestibular, dar în niciun caz să nu fie condusă de vârful acestuia. Dacă trecem la pacienți care au deja pierderi marcate de os, atunci ocluzia ar trebui făcută în acest fel, adică acest tip de cuspid se numește cuspid Gerber și modul în care el transmite forțele e foarte mult, deci forțe transmise foarte mult înspre palat. Iar toată zona de cuspid vestibular este în totalitate evitată. Din punct de vedere estetic nu apar mari diferențe, dar din punct de vedere funcțional diferența este enormă. Sau se poate trece la un tip de cuspidație în care AFMP-ul este 0, adică uzura este, nu avem cuspiți aproape deloc și atunci panta cuspidiană, care aici ar transmite niște forțe excentrice,
de fapt este mult redusă și atunci și forța masticatorie este mai scăzută, iar poziția implantului care este fixat în os și care este mult spre palat este ușor ferită de forțele masticatorii care există în gura pacientului. Ce pot să spun? Există cărți din care puteți să învățați. Acesta este un curs, hai să zicem, introductiv. Am luat din mai multe cursuri, încă o dată spun lucrul acesta. De aceea pozele arată așa ciudat, diverse culori, diverse forme. Poate că uneori se repetă sau am repetat anumite lucruri. Puteți găsi informații în limba engleză în Principles of BOE, scrisă de profesorii de Ștefan, în Immediate Loading, cartea scrisă de profesorii de Ștefan, sau aceeași carte care astăzi se găsește sprintată în mai multe bucăți. De ce? Pentru că informația se modifică cu așa repeziciune încât momentul de față, aceste cărțulii care sunt de fapt au pornit de la cartea mare Immediate Loading, care are vreo 200 de pagini. Aceste cărțulii sunt deja după 4 ani, prima la a doua ediție, Cookbook Mastication, care este legat de ocluzie, la ediția numărul 3 și care deja o să fie revizuit, este revizuită și ajunge cu ediția 4 în 5 ani de zile. Și partea de tehnică dentară, dar eu zic că e foarte utilă și pentru medici. Aceste cărți sunt traduse în limba română și le găsiți la dealerul nostru care vinde și implanturile. Avem o asociație de implantologie cu încărcare imediată, cu un grup pe WhatsApp. Dacă doriți, ne puteți da un semn și noi vă punem pe grup. Acolo punem diverse informații despre cursurile care se țin, despre congrese care sper să înceapă să se țină în scurt timp. Există și o fundație internațională, IFAN Foundation, cu site-uri pe care puteți intra, implantfoundation.org, Implant Direction Info, un grup de WhatsApp Teachers. La acest grup de WhatsApp Teachers puteți accesa doar dacă treceți de examenul de master și după ulterior examenul de Teachers. În România sunt 2 firme care comercializează aceste implanturi, Strategic Implant Company, care le comercializează implanturile bicorticale, și German Medical Support cu implante de compresie. Pentru implanturi de compresie nu aveți nevoie de prea multe lucruri, să știți, vă pot ajuta eu. Dacă doriți, se fac cursuri, inclusiv coaching-uri. Aceste implanturi se vând liber, fără a avea nevoie de o recomandare. În schimb, pentru cele bicorticale, trebuie să urmați și niște cursuri practice cu mine, sau mai există încă 2-3 medici care au calități de teachers și care pot să vă îndrume, iar în momentul în care aveți niște minime cunoștințe să utilizați aceste implanturi, o să le puteți și achiziționa. Ce pot să vă spun referitor la implanturile, la aceste implanturi? În principiu, ele au un singur minus și acela este legat de numărul de implanturi pe care trebuie să-l ai în stoc. Pentru că nu poți să prezici ce tip de implant vei pune, chiar dacă ai o radiografie panoramică, chiar dacă ai un CT, nu poți cu siguranță să prezici ce implant ai nevoie la un anumit pacient, ai nevoie de un anumit stoc de implanturi. Și acest lucru înseamnă, cred că undeva în jur de 50 de implanturi la cele de compresie, iar la cele corticobasale ai nevoie de mult mai multe. Referitor la congrese, sper să se țină în decembrie, în mod normal trebuie să fie în iulie cel din India. Dacă vor fi congrese, noi vă ținem la curent, dacă intrați pe grupul de WhatsApp. Vreau să vă prezint un pacient care l-am făcut acum recent și este genul de pacient pe care o să-l fac la cursul de săptămâna viitoare. Va fi un coaching în care se pot înscrie între 1 și 3 medici, nu mai mult. Și cursul respectiv durează 2 zile și jumătate. Este atât parte de
chirurgicală cât și parte protetică, pentru că cele două nu pot fi separate. Este o reabilitare bimaxilară, asemănătoare cu acest pacient. Acest pacient are chiar mult os, din păcate de o calitate destul de slabă, motiv pentru care a fost tratat cu implanturi corticobazale. Deci așa arată pacientul în ziua 1, tot în ziua 1, radiografia, tot în ziua 1, implanturile inserate post-extracțional, iar așa arată pacientul în ziua 3, cu dinți în gură. Întrebarea pacientului după ce a fost cu dinți în gură m-a întrebat, ok, ce pot să fac? Ce poți să faci? Poți să mergi să mănânci, dacă asta dorești și ți-e foame. Și vii la control peste 2 săptămâni. Deci, cei care doresc, săptămâna viitoare, încă o dată, maxim 3 medici va fi cursul. Pot să vină și tehnicieni, dacă aveți laboratori de tehnică cu care colaborați și vor să vadă cum se lucrează cu implanturi, în special cu cele corticobazale. Momentan este un pacient bimaxilar care este în stand-by și care, dacă îl sun, poate să vină la curs. Aveți informații și pe Facebook și pe WhatsApp. Puteți face o poză la slide-ul acesta și putem ține legătura dacă sunteți interesați. Săptămâna viitoare, tot așa, miercuri de la 7, intenționez să țin un curs cu follow-up, implanturi de compresie și corticobazale. La mine follow-up-ul cel mai îndelungat e undeva la 6 ani. Ceea ce v-am prezentat, follow-up-ul doctorului Fabricius din Germania era 13 ani. Dar există în momentul de față mulți medici care lucrează și de 25 de ani cu implanturi de compresie și care au follow-up-ul și de 20 de ani. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Acesta ar fi, hai să zicem, primul pas. Cred că primul pas e cel mai greu. Restul depinde numai de voi.